Salut și bine m-am regăsit la partea a doua din Găsește oul a unui prieten de dragon. Deci încă suntem la aceeași serie, trebuie să mai căutăm. Deci nu a fost gata primul episod, asta e deja partea a doua. Uite, avem alte culori de lemne. S-a băgat un nou tip acum, văd că de lup. Sau, uite, tot același numai eu schimbat culoarea. Bun, deci am înțeles că pe aici pe undeva trebuie să o iau. Uite aici unul. Uite aici văd iarăși un stâlp din ăsta. Și după tot pe aici sau? Uite, văd acolo încă un stâlp. Mă bucur măcar că au pus ceva în regulă cu stâlpii ăștia să apară de nicăieri. Ca să o iau pe unde trebuie, că de nu cred că știam pe unde să o iau. Uite aici am găsit ieșirea. Și văd acolo 3 sign-uri iară. Și un chest. Să vedem. Bravo, ai ajuns la sfertul misiunii. Cam trebuie să intri în apă. Poțiuni și... Aoleu, trebuie să intru în apă. Ai poțiuni în interior. Trebuie să găsești a treia cheie, succese. Aoleu. 2 poțiuni, am înțeles. V-am zis, guys, că facem colecție de așa ceva designuri. De data asta, uite că chiar o să facem. Uite așa. Ce era aia, mă? Slow mi-a dat. Aoleo. Ce poțiuni de căcat. N-or fost bune deloc. Or fost cam niște poțiuni de nimica toată. Că am de căutat. Uite chestul. Dar chiar nu mi-am dat seama că e lângă asta. Pe bune un binoclu? Pentru ce să-mi trebuiască mie un binoclu momentan? Nu cred că atac eu vreo bază cu ceva oameni, nu? Nu, important, am luat încă o cheie dintre cele, nu știu câte is. Cred că-s vreo 5 chei maxim. Nu-mi place când plouă. Și cred că am să fac din nou soare. Așa, bun, că nu vrem să mergem pe ploaie. Mergem și căutăm următorul lucru. Momentan nu văd stâlpi. Ceva, nimica încă. Eu cred că oricum pe aici au luat, că și data trecută când am luat-o tot înainte, am găsit stâlpii. Mă cred că o să fie un pic mai greu la... Aoleu, deja am un semn
care nu cred că îmi place. Hai să vedem, guys, care-i treaba și cu aici. Văd cum sign aici. Efectiv plutește. Lol. Hei, se pare că trebuie să sari pe blocul de gold și te vei spawna. Unde mă spawnez, frate, dacă sar pe... E un bloc. Nu sar gen acum, că vreau să văd... O... E bine, mă. Nu că de parcă n-am mere enchantate, dar nu. Ai de capul meu. N-am zărit bine. Mai bine sar eu din spate și nu mă mai chinui să sar 3 metri. Stai eu, mai bine fac așa. Poate așa nu se ia în calcul. Spiu de asta! Spiu de asta! Spiu de asta! Mor. Am murit, guys. Bun, guys, am găsit o cale să mă spawnez înapoi și mi-am luat itemele. Cu asta mă bucur că am găsit o cale. Gata, m-am pus pe el. Și acum încă nu m-am spawnat în altă parte. Nu m-am prăjit din nou. Bă, guys, întâmplă ceva. Guys, m-am spawnat în alt loc. Wow. Ai ajuns la peștera întortocheată. Chiar ai... Dar ai grijă. Găsește casca de aur. Și ieși până nu se face seară din nou. Succes. Dar de ce? Aoleu, și aici trebuie să mă bag. Aoleu. Hai, noroc, vale viteza. Și peștera întortocheată e asta, mă. Uite aici. Am aici o lumină. Se pare că avem lumină, de fapt, mai în jos, uite aici. Uite ce este. Un nou schelet, de eu am luat. Am plecat. Chiar n-am chef să am de-a face cu scheleți din nou și cu monștri. Dar problema e cum mă mai urc eu înapoi acolo. Poate că ar trebui să folosesc pickaxe-ul de diamant. Dacă aș fi avut unul. Că am avut... Știu că am avut două
diamante și puteam să fac un pickaxe de diamant și să zic acum aș să folosesc pickaxe-ul de diamant, dar așa avem de gold. Așa că îl folosim pe ăsta de gold. Că când am murit acum, nu mi-am mai găsit alea 2 diamante. Și puteam să-mi fac un pickaxe de diamant. Deja ăsta s-a dus.